Bă, știți cum facem, da? Noi am făcut video cu Călău, cum v-am promis. Dar și voi trebuie să dați like, să facem 30.000 ca la celălalt. Să fie așa, ca o tradiție. Și share, că am văzut eu că share nu prea ați dat. Mai, vreți povești cu Călău, da? Mai vreți, nu? Păi vă dăm povești de nu puteți să le duceți. Pe Călău îl vedeai de peste tot. Dacă se lăsa în jos și-și îndoia puțin genunchii, era cât un copil normal la vârsta lui. Se râdea de om, eu nu prea îl băgam în seamă, nu prea știu ce făcea el, cu ce se ocupa, doar ce vedeam pe moment și ce auzeam. Dar clar mi-a fost de ajuns și asta. Vedeam câte o fază de-a lui când era în momentele lui de glorie, îmi făceam o cruce și plecam mai departe. El oricum stătea cu dăștea cam ca el, toți ciudații. Era un tovarăș de-a lui, mână dreaptă, cum s-ar zice, care a venit toată cu un scaun la școală. Bă, da, scaun de la de birou, frumii. Și-a urcat cu el sus, după a coborât cu el și la finalul orelor el cu Călăul se dădeau pe scaunul ăla cu rost prin curtea școlii. Ca să vă dați seama cum era mâna lui dreaptă, imaginați-vă că ăsta mergea la chioșcul școlii și cânta imnul Rusiei. Bine, cât știa și el. Copiii spuneau: comunistule, stalinistule. Și el răspundea: nu sunt stalinist, sunt doar comunist. Bă, ce... Altă dată l-am văzut pe Călău într-un parc prin zona școlii. Jucam noi ceva fotbal acolo, alergam de rebun și deodată îl zăresc pe ăsta. Oricum nu aveai cum să nu-l vezi. Omul se dădea pe un skateboard. La prima vedere părea că se comportă normal. La un moment dat apare o femeie mai în vârstă și îi spune: hai acasă că-i târziu. Hai, dă placa aia încoace și să mergem. Nu vreau. Hai odată, nu mă mai rog de tine. Ba mai du-te, mă, de babă. Și-a dat cu skateboardul după femeia aia. Bă, omul era sărit ca lumea. Când nu-i convenea lui ceva, făcea urât. S-a mai certat în 10-20 de minute că el nu, domne, nu vrea acasă și că vrea să mai stea în parcul respectiv. În cele din urmă a cedat și a plecat, dar fără show nu se putea. Mă uitam spre el și nu-mi venea să cred ce minte avea. Deci te lăsa în mască cu unele faze. Dar așa deodată, gen îl apuca, zici că avea un buton și când îl apăsa, Hulk direct. Deși bufnea râsul, îți era și milă, îți venea să-ți faci o cruce. Dar așa era el, n-avea ce să-i faci. Chiar sunt curios ce face acum Călăul. Bă, nu știu cum e la voi iarna la școală când ninge, dar noi ieșeam mereu afară în pauze, ne băteam cu bulgări, ne tăvăleam, era rai pentru noi. Și ghiciți cine erau ăia bombardați? Ăia mai proști, bineînțeles, printre care și Călău. Și în fiecare pauză, dita mai Namila fiind o țintă ușoară, își lua la bulgări în cap de mă mir că mai ieșea din clasă. Și țin minte că într-o zi mă băteam eu acolo în curte, când deodată țipă unul: bă, ia veniți, bă, ia uitați-l pe prostul ăsta, și-a prins limba de stâlp. Când mă uit, Călăul meu era cu limba lipită de stâlpul de la terenul de volei. Mare ție grădina, Doamne! Bineînțeles că toată lumea arunca cu bulgări în el, de săracu a început să urle acolo: nu mă lăsă! Dar cine s-a oprit? Bă, cred că atunci am văzut prima dată pe unul lipit cu limba de gheață, pentru că era acoperit de gheață stâlpul ăla. Până atunci văzusem doar în viața cu lui, dracu. După alte câteva zile de zăpadă și ger, în fața școlii, în curte, era o bucată mare așa de gheață, cam de 3 metri, ca un patinoar. Și toți copiii își luau avânt și se dădeau pe gheața aia în picioare, așa, ca alunecau. Și se bagă și Nami la aia, bă, să se dea și el. Și alunecă, drept cu capul de gheață. Ana, s-a spart gheața. Pe ce ne mai dă? S-a spart gheața, s-a spart, dar s-a spart și capul lui Călău. Noroc că s-a ridicat el de acolo, că dacă venea oia cu targa, se rupea dracu targa cu Nami la aia. Oh, și ghiciți ce? Din cauza lui Călău ăsta, niciun elev din școală nu mai avea voie să iasă în curte. Pauza următoare. Vrem afară! Vrem afară! Până la urmă, nu știu cum, dar s-a împins toată lumea în ușa aia până a cedat și toți au ieșit. Dar acum eram puțin triști că nu mai era Călău. Pe cine mai bombardam noi?